care nu vreți să apăreți în cameră, întoarceți-vă cu fața la zid. Bebe, tu ești extra, ca și italienii. Extraordinar. Serios, bebe. Nu, că nu i-o dat milionul Chiriciu, mă, la coreanu. Serios, bebe. Bă, Chirici, auzi aici. Da. I-ai dat la coreanu partea. Ce partea? Nu mă dat nimic, e aici. Da. Cine i-a băut atâtea beri? Nu, nu, că am unul, da. Am unul, mă, vi le-o dat? Dar ce, acolo ginar sau? Nelson. Serios. Ce i-am zis? Vezi că Nelson e supărat pe tine că ți-o dat să-mi dai și mie. De acolo. Ce bei acolo, Chirici? Ce bei acolo? Coniac. Bă, Nelson, nu minte, bă. Lasă-l, bă. Păi dacă ți-o dat, îmi dai. Am împărțințică, mi-ai dat. Ce nu mi-ai dat? Îi dau... Hă? Nu, te-am îmbârligat numai. Ai văzut? Hai, așa. Păi mă, să mă încerc cu el. Te-am umanat cu el. Mi-e întrebi dacă îmi dăgeai... Câți ani ai, Chirici? 5-6, mă. 5-6. Deodată pește cu tine? Unde-i peștile? Sandu. Eu mai mare. Bine, coreanule, nii la și pe nii mă pe dracu pe roată. Uite-te, vă. Bă, ce face sticu? Mere, mă, după mormântare, că acolo pe aia. Zice, bagă la bidor și dă bani. Ce face sticu, vă? Nu știu că moare, că înaintea mea mă. Pe nu de la el vii? Nu, că se dea parte din casă, că eu am bani și trebuie. Vrei parte? Hă? Paralizat mea. Pe ce parte? Pe partea stângă. Prea importantă. Hă? Și să-i pui janta ca să se echilibru? Și două pietre, ca să nu tragă. Mie când mi-a dus? Când mi-a dus? Sticul ăla, e în mașină. Că Adam-ul. Dar mai trebuie colinzele de amut 5 ani? Nu, e bun și alte. Dar mai lucrezi în cimitir? Aici, pe aici, acolo, dumarul și eu. E? Da? E bun. Bă, de stic cu nimic. Moare sau nu moare? Cum vreau să-mi iei banii. Nu. Și auzi și vă ziceți că trage de moarte sticul. De acolo știe, din tine știe, Leone. A. De acolo, hai filmat. Care Leone? Leone, pe genul tău. Ăla lui Dioboia? E? Ăla lui Liviu lui Cocoș a murit. Care mă s-a. Dar după ce îl tir, că nu-l cunosc. Dar ce să fac, că nu-l cunosc. Nu-l cunosc, bă. Nu-l cunosc. Eu mă duc. Ei, domn, unde mergi? După ăla, la sticu, mormântare. Nu știu. Mă duc, am pe inimă să mă duc. Mergi. Nu mai am veveriță, a murit. Să prindem una. Nu prinde. Să aduc, să aduc cu bani. Nu trebuie, bă, nu trebuie, că nu mai trebuie veveriță. Salut. Sticu nu mă interesează, el nu mai vorbesc cu el. Cu cine? Cu Sticu, de la Anton. De la Anton nu mai vorbesc cu el. O vin la Anton, mă, să pune boxă, mă, la aia, să ne țupe de pe stadionul. Nici ăla-i, mă, pe stadionul. La box s-au venit. Lovii Leone cu noi, fiecare ne-a făcut bani. Am văzut că Rareș în chemniță, zice, păr pe metea să iau. Cine e în chemniță? Rareș, copilul. Nu-l cunosc. Piciorul lui. Nu-l cunosc. Ionica, ai luat cu jocul pe tine? Ai luat cu jocul, Ionica? Ha? Vini, mă, că cu jocul ăsta are, mă. Nu, uite-te ce... Ba, așa lui Guler de la bun. Așa lui Guler de la bun. Leo, nu, Nelson. Dacă dar la parte, pe cine aduceam ultima dată? Au, nu știu. Dar puțină lume, mă. E plin înăuntru. E? Yes. Yes. N-a făcut colegi, dar general.
Păi, dar bine vă obi, nu? Bine vă obi, nu? Nu, că da mi-l eu nu. Păi nu, nu, de acolo, de acolo, energia. Nelson, Nelson, de acolo. Ce milion, mă? Merez la lucru, măi. Merez la lucru. Milion plus milion, fac mai multe milioane. Da, bă. E gol. Da, e bine, nu-mi trebuie. Că nu-mi trebuie. Mă duc până la tata. Dar nu mă duc. Mă duc până la tata. Ia vezi ce-i ăsta. Bună. Bună. Ia să vedem. Pomană, tata, e gol. Ni butoi, eu pus butoi din ăla în cațar. Ni. Dar ce faci? Apă, adiazmă, adiazmă. O pus cu adiazmă. Tu l-ai în cațar. Mergem aici la tata, la cimitir. Am zis că nu mă mai duc la el. Am zis că nu mă mai duc la el. Înțelegi? Și uită-te. Ia. Ni. Fii atent. Ni. Înțelegi tu? S-o mormânta zilele astea altul. Mamă, ce înghețat-i pământul. Ce înghețat-i pământul. Ia. Nu-i tată dacă nu-s aici. Uite-te, tată, dacă nu-s aici. O, tata. Da. Ha? Aha. Am curățit acolo la Flaviu ghivecile. Ha? Uită-te aici, ei le-au răsurnat tot ghivecile. Am avut o coroniță, am avut o curată. Ha. Am o coroniță cu ea jos, nu-i mare bai. Ia. Dar cum s-a așa? Ce s-a întâmplat? Ha? Ce s-a întâmplat? Ia. Tată, n-am venit la tine. N-am venit la tine de Crăciun. Pentru că... Ai văzut ce-a făcut? O pus să-mi facă manevră. O vrut să mă baje în chemniță. De ce? Păi, Leona cu Ana alu Lordu s-au vorbit. Tu fii atent, hai să facem cumva, că ăsta tăt ne dă de cap, tăt așa, să scoatem niște bani de pe el. Și ce-au făcut? Am venit de luminație aici. Am auzit când te-ai certat. Da, auzi? Da, da. Dar vezi că până la luminație mi-o trimis mesaj. Mi-o trimis mesaj, o băgat-o în față pe fata lui Leona, aia care e cu căniuțul, cu tentuțul. Și mi-o scris aia, mă, auzi aici. Vezi că dacă vrei să intri în mormânt aici, trebuie să te comporți bine, vezi că eu sunt mai tânără și mama pe mine o trec cu mormântul. Tu mai ai un pic și mori. Ești în vârstă. Dacă nu ești corespunzător, aici la mormânt nu mai ai ce căuta. Și atunci am venit dimineața la popa și am zis, domnul părinte, care-i treaba cu mormântul? Zice, pe uite că în 2004, numita Demian Leona, o vinit și o plătit și toia ce se plătește anual și zice atunci așa au fost problemele că nu se pune
tribunale și din ale, l-a trecut pe ea, mormântul. Na bine, când am venit aici de luminație, Ana, eu tot povesteam până ce-o venit ăștia, fata lui Leona. Tot vorbeam aici și tot ce zicem, Ana, ce ziceam rău de Leona, Ana întorcea vorba, ținea cu ea. Și mie îmi dădea păste nas cum ar veni cu ăla. Eu tot mă gândeam, mă, ce Dumnezeu e la mijloc, că dar puteam să-i închid și ei gura, repede. Ce Dumnezeu e la mijloc, tot stăteam așa. Muiarea nu a vrut să mă lasă să viu. O zis, Simone, nu vini. Tu zic, dar cum să fug eu din fața lor? Și-o pus-o Ana pe fata ei, Acolania, cu telefonul în mână pe filmare. Și ea de acolo apare fata lui Leona și vine aici și se pune aici în picioare și zice, ți-am zis că aici nu ai ce căuta. Zice, e bunicul meu scump și drag. Mi-am zis, tu suje la imbotă, tu nici nu erai născută, nici nu te-o cunoscut, tată. E, dar tu o zis așa ca să mă enervează, să o lovesc, să o împing, ținea mânurile la spate, s-o pus de acolo. Exact, apoi aia filma cu telefonul și mă dădea direct la tribunal. Nu le-ar ajuta Dumnezeu să nu le ajute, tata viețuca lor să nu le ajute. Înțelegi? Și Leontina au făcut hămnișac, tot, au făcut acte și așa, mie nu mi-o trebuie nimica. Că eu am casa mea, am avut, nu mi-o trebuie mie, că și așa pe drumuri, vai ei, să împart eu cu ei, să de ăla. Au făcut hămnișac și au zis că eu nu beneficiez de casa aia, că eu nu-s numit pe numele lor. Deși casa aia s-a luat pe casa de pe Călățele. Blocul ăla. Da. N-ai ce să faci. Înțelegi? Flaviu, ce face Flaviu? Flaviu, ce să facă? Așteaptă. Să teacă zilele, să vii acasă. Aha. Da. Așa a făcut oamenii buni. Așa a făcut. Ioi. Iese acolo în cerul Dumnezeu și știe ce să facă. Eu știu că este, dar... Mai stau să povestesc aici cu tata. Să-o întreb pe Leontina, de ce-o făcut hămnișagurile astea? Eu am povestit o țără cu Flaviu, i-am spus că am venit la ea, păi numai cu că mă mai plâsul. Da, da, te cred. Flaviu e frate cu tata, oameni buni. Flaviu e frate cu tata. Înțelegeți? Nu. Așa, Doamne ajută. Deci, Leontină, nu știu cum te-a primit tata acolo. Nu știu cum te-a primit tata. Dar ai făcut o nedreptate. Așa trebuia să te gândești că eu, dacă se întâmpla ceva și eram vai și amar de capul meu, fără loc unde să pui capul jos, să n-am casă, să am vai și amar de mine, eram la cuțite cu copiii pe care ai trecut pe ei și ai făcut nedreptate, Leontină. Ai făcut nedreptate. Trebuia până la nedreptate să zic, Simone, uită-te ce vreau să fac. Tu ai, ești bine, copiii ăștia-s vai și amar. Te super dacă trec numai pe ei. Înțelegi? Ai înțeles? Nu să faci hămnișaguri, pentru că Dumnezeu le-a văzut. Și uită-te cum stă treaba cu ei. Uită-te cum stă treaba. Înțelegi? Tată, tu ai fost un... Nu vreau ca să zic, tu ai fost un bandit. Un bandit ai fost, tată. Pentru că puteai fain frumos
știind că ești, că ești bolnav, ia până la Simone la Temniță și luai pe unchiul Dodu sau luai pe careva în care aveai încredere. Nimai copile, ia că le-ați las șomol jocul ăsta cu aur ție, pe când ești nemor, la el îl găsești. Unchiul Dodu, dă-mi scris. Înțelegi? Că la unchiul Dodu, cu el vineai, nu cu altcineva, că n-aveai încredere nici în boc, în unchiul Dodu. Vineai cu el. Secretos. Avea nevoie de om cu secret. Înțelegi tu? Și tu ai făcut-o. Tu ai fost bandit. Să ai grijă de Domenico, că-i frate tot și n-are pe nimeni. Uite-te, și frate mi-o știu și nu mi-o zis nimic. Vezi, tată? Vezi? Și uite-te, dacă eu nu viu la tine, ni, uite în ce haliți aici. Uite-te ce ți-o făcut. Teatră de bajocură ți-o făcut. Uite-te, nici o criptă în mănăștur nu are bajocura care o ai tu aici pe asta. Nici o criptă de mănăștur. Înțelegi? Ți-o pus-o ție. Urât și rușinos. Urât și rușinos. Ciușag. Ciușag, tată. Eu oricum, să știi, ai văzut, n-am venit, m-am blăstămat, că nu viu de Crăciun la tine. M-am blăstămat, m-a durut sufletul și inima, tată. M-a durut sufletul și inima. Tăte pomenile care le dau, tăt binile care îl fac, îl fac în amintirea ta. Îl fac în amintirea ta. În amintirea lui Leone mai puțin. Pentru că am fost mici, nici n-am apucat să-l cunosc ca lumea, nici nu ăsta. Înțelegi? Oricum e fratele meu. Poate cine știe, poate altcumva era situația de trăia. Înțelegi? Dar Leontina, în amintirea ta, nu prea. Nu prea, că și multă bătaie am primit. Înțelegi? Mi-ai făcut niște manevre de m-a bătut tata de numai. Și după aceea o făceai pe bandita că, Iorgu, tu mă scapi. Fugi, fugi. Mai urât, mai urât. Înțelegi tu, tată? Și nu-s curios să viu aici, în cripta asta. Doamne, fer și apără. Cum am zis, eu am muierea mea. Dacă am norocul de la Dumnezeu să-mi iau o criptă ca lumea, de 4, 5, 6 locuri, 8 locuri, un cavou, înțelegi? Unde să viu eu cu oconașa, cu familia, cu tăță și ei de neamul nostru, e bine. Dacă nu, o-i vedea eu. Trebuie să mă duc la Ciurila să-l întreb pe popa. Dacă nu, o-i vedea eu. Înțelegi? Mere cu din astea. Că aia care își rupea nasul și fuma, derupea. Și fuma și derupea. Nelson, este un aici care zice că e nepotă ta, ești unchiul ei. Cum o cheamă? Tami? Ce Tami, mă? Eu nici nu știam. Ce Tami? Înțelegi? Da. N-ai ce să faci. N-ai cum. Oamenii chiar... distruge. Chiar distruge oamenii, mă. Chiar distruge. Înțelegi? Portă ură și dușmanie. Neamul tău, da, pe străini. Cum crezi? Neamul tău portă, da, pe străini. Nu. Eu n-am nimica... Ei, a venit ploșnița aia. E bunicul meu scump și drag. Bea mai în botă să mă bei cu bunicul tău scump și drag. Dar de unde ți-i bunică ăsta? Du-te și spune-i bunic la tată sul lui Căniuțu. Du-te spune-i bunic. Că ăla trăiește. La ăla spune-i bunic. Nu la ăsta. La ăla nu mergi să-i zici. Căniuț, la tată tă nu mere să-i zică bunic.
platentul. Așa. Prietenilor. Degeaba ne enervăm. Degeaba ne enervăm. Cu tine, tată, n-am mai avut niciun vis. Nu mi-ai apărut. Nu mai am simțit neplăceri și ghele. Înțelegi? Na, am usă să ridice cripta și să iasă afară. Ce ai zis, mă? Nimic, tată, numai că-s nervos. Te iubesc. Dar eu îl iubesc pe tata, oameni buni. Nimii drag e numa. Ne, cum stă în oglindă, în poză. Nimii drag e numa. Tăicuțul meu. Dar uite-te. Cu putoare din asta. Vine și desface tătătătătăt. Dragostea de părinte. Desface. Înțelegi? Ce Dumnezeu a pus ăsta aici? Cu priză? Ăștia nu-s normali. A unde să bagem priză? Că n-avem curent, bă. O vine și i-a dus brat cu nii, cu din ăsta de băgat în priză. Și n-o vine nimeni să-și le ia să-și îl duc acasă. Înțelegi tu? Nimeni. Nimic. Da. Prietenilor, nici nu știu. Nici nu știu dacă să mă duc sau nu la pomană. Că iară mi-a dat ceva de mâncare ăștia pe acolo, care nu-mi place. Și după aceea mi-a și rău. Înțelegi? Mi-a și rău. E ora 3 jumate, prietenilor. Ia. Uitați-vă. Mândreață. Vedeți? Și Doru și toți. La mătușa pică. Nu mă mai duc, că nu merită. Înțelegi? Nu merită. Ieșiți afară, măi. Ieșiți afară. Nu vă mai văd. Nu mai vreau să vă văd. Ciudoșilor. La mormântarea mea n-aveți ce căuta. La mormântarea mea. Să nu vă prind. Oricum. Îi spui eu la Lobo. Da. Să-i țâpe. Înțelegeți? Stini.